Frate, de ce ai plecat de lângă mine dintr-o dată? Wow, te-ai întors! Stai, de ce aduc un burghiu? Arată îngrozitor! Wow, chiar te cost la loc! Ce se întâmplă aici? Frate, te-au readus la viață! Nu-mi vine să cred că sunt din nou aici. Doctore, cum ați reușit? Degetul meu se mișcă din nou. Am efectuat o operație de replantare a degetului. Cu ajutorul unui microscop, am reconectat degetul amputat și am reparat cu grijă nervii și tendoanele, pentru a recupera cât mai mult posibil aspectul, sensibilitatea și funcția de mișcare a degetului. Gata! E timpul pentru cină! Stai puțin, este doar aer aici? Situația e dificilă, dar nu putem lăsa copilul să rămână flămând. Wow! Deci este și mai mult aer acum! Ajutor! Simt că o să explodez! Sunt prea plin! Hai, puiule, e timpul să mănânci! Hei, prietene, ți-e foame? Ești atât de sătul încât nici nu mai poți vorbi. Clar ai mâncat prea mult. Nu mi-e foame deloc. Oprește-te, nu mi mai da mâncare. Doctore, bebelușul meu a început dintr-o dată să refuze mâncarea. Sughiță mereu și are burta umflată. Ce are? Cel mai probabil este aerofagie, adică a înghițit prea mult aer. Nu este o problemă gravă. Data viitoare, hrănește-l mai încet și masează-i ușor burtica. Își va reveni. Au! Totul se învârte! Mă simt atât de amețit! Ce s-a întâmplat? De ce sunt rupt în două? Nu ar fi suficient dacă aș face asta? Vorbești serios? Imediat ce-mi dai drumul, o să mă rup iar. Stai liniștit, te repar imediat. Hei, trezește-te! Stai, de ce sunt prins așa strâns? Wow, acum sunt fixat bine. Pot să plec. Doctore, ce s-a întâmplat cu genunchiul meu? O să mai pot merge normal? Ai suferit o fractură de rotulă, osul care protejează partea din fața a genunchiului, iar aceasta s-a rupt în două fragmente. Am făcut o operație pentru a le fixa și a le menține în poziția corectă. Pe măsură ce trece timpul, osul se va vindeca în jurul materialului de fixare. Cu recuperare și exerciții de fizioterapie, ar trebui să îți recapeți treptat mișcarea normală a genunchiului. Ce faci, frate? Nu vezi? Mi s-a înfipt un os de pește în gât și mă doare de mor. Stai liniștit, te ajut eu! E sigur că știi ce faci? Normal! Un os mic de pește e nimica toată! E aici? Nu, Atunci aici? tot nu. Atunci sigur e aici! Nu! Dar aici? Lasă-mă în pace. Tot cauți de atâta timp și n-ai făcut nimic. Bine, bine! Aduc pe cineva care chiar se pricepe! Hei, frate! Ce s-a întâmplat? I s-a blocat un os de pește! Ajută-l! E aici? În sfârșit cineva competent. Da, exact acolo. Hai, scoate-l repede. Nicio problemă. Unde naiba e osul ăsta? De ce nu reușesc să-l scot? Wow! Arată superb! Acum urmează rândul meu! Tura mea s-a terminat. Mă duc să iau prânzul. Hei, stai! Nu poți pleca încă! Încă nu ai terminat cu mine! De ce tragi de mine? Nu fug de muncă. Doar că așa funcționează lucrurile. Când se termină programul, nu mai primim clienți noi. Hai! Mai durează doar puțin! Ești aproape gata! Regulile sunt reguli. Nu pot face nimic. Așteaptă până la ora 13 și revin atunci. Ce albină irresponsabilă! Stai! De ce am ajuns să arăt așa? De ce este această căpșulă deformată și are o formă atât de ciudată? Cel mai probabil, cauza este o polenizare incompletă. Atunci când vremea nu este favorabilă, albinele și alte insecte polenizatoare pot fi mai puțin active, iar unele părți ale florii nu primesc suficient polen. Acele zone nu se mai dezvoltă normal, iar căpșuna crește cu o formă neregulată. Totuși, nu trebuie să vă faceți griji. Chiar dacă nu arată perfect, gustul este normal și fructul poate fi consumat în siguranță. Hei,
cine ești? Și cum de crești atât de repede? Salut, prietene! Eu sunt Menta. Se pare că vom fi vecini de acum înainte. Perfect! Hai să ne înțelegem bine! Hei, ce faci? Ține-te pe partea ta! Hai, nu fi așa zgârcit. Ai atât de mult spațiu liber. De ce nu-mi dai și mie puțin? Nici vorbă! Dacă ocup tot locul, eu cum mai pot crește? Atunci să vedem cine câștigă această luptă pentru teritoriu. Bine, accept provocarea! Eu nu am pierdut niciodată o bătălie pentru spațiu. Hei, nu mă mai împinge! Lasă-mi și mie puțin loc! Expertule, ce s-a întâmplat aici? Toate cepele pe care le-am plantat au dispărut. De ce a supraviețuit doar Menta? Motivul este că menta este o plantă extrem de competitivă. Tulpinile sale subterane se extind rapid și absorb apa și nutrienții din sol înaintea altor plante. În plus, rădăcinile mentei pot elibera substanțe care împiedică dezvoltarea plantelor vecine. Ceapa are rădăcini superficiale și se dezvoltă mai lent, așa că în final menta ajunge să domine zona și rămâne singura plantă care crește acolo. Nu am mai băut cafea de mult timp. Gustul ăsta mi este atât de familiar. Stai puțin, eu sunt deja în stomac. Atunci, cum de cofeina a ajuns să umble prin altă parte? Hei, nu păstra totul doar pentru tine. Sunt mama acum. Orice consum trebuie să împart și cu copilul meu. Înțelegi? Wow, azi ai schimbat cafeaua cu un latte? Hai, dați laptele, puiule! Așteaptă puțin, a venit mâncarea. Iubito, când mergem la culcare? Cofeina poate trece cu ușurință prin placentă, iar organismul bebelușului nu reușește să o elimine eficient. Dacă mama consumă prea multă cofeină, aceasta îi poate ține treji atât pe mamă cât și pe bebeluș. Hei, de ce nu ajunge mâncarea și la mine? De ce îmi blochezi mereu partea? Frate, partea ta este pentru aer, nu pentru mâncare. Dacă ajunge ceva acolo, avem cu toții probleme grave. Hai, lasă-mă măcar să gust puțin. Nici vorbă! De ce încerci să o iei? Este foarte periculos. Noroc că a fost doar puțin ulei picant. Lasă-mă să văd ce gust are. E cam iute? Nu mă simt deloc bine. De ce începi să te umfli? Nu adormi! Rămâi treaz! Nu pot să respir. Are o reacție alergică severă, cel mai probabil după ce o substanță a ajuns accidental în căile respiratorii. Aduceți imediat adrenalina! Hai, plecăm! Diarea, la drum! Hei, de ce m-ați lăsat în urmă? Așteptați-mă! De ce nu înaintezi? Aș vrea eu, dar sunt blocat aici. Ajută-mă! Nu prea am ce să fac. Descurcă-te singur. Eu plec. Pa! Încă ești aici? Ce ai pățit? N-am reușit să ies, iar acum s-a format un acces perianal. Dar tu, de ce te-ai întors? Am venit doar să văd ce mai faci. Hei, stai puțin. Ce se întâmplă? Așteaptă-mă! În sfârșit am reușit să ies. Doctore, de ce am două orificii în zona anusului? Oare trec printr-o a doua pubertate? Pubertatea nu creează orificii noi. Ai dezvoltat o fistulă perianală după ce abscesul perianal s-a spart. Frate, e timpul să ies acum? Încă nu am primit semnalul. Dar ușa e deja întredeschisă. De ce nu pot să ies? Hei, de când s-a deschis ușa? Oare poate ieși acum? Sunt ocupat, mai așteaptă puțin. Vezi? Încă nu se poate. Bine, bine. 2 hours later. Frate, acum ușa este complet deschisă. Pot să ies de data asta? Tocmai am spus că nu! Stai puțin! Vai, ușa a căzut cu totul! Ha, ha, ha! În sfârșit sunt liber! Doctore, am făcut cumva prolaps? Da, pare a fi un prolaps rectal. O parte din peretele rectului a ieșit prin anus din cauza împingerii și a efortului excesiv. Data viitoare nu mai forța atât de tare. Intestinele nu sunt aparate de fitness. Unde sunt? Ce e chestia asta? Sunt eu, frățiorul tău spermatozoid. Wow, a fost rapid! Deja ne-am unit? Hai, te duc să o găsești pe mama ta. Cine s-ar fi gândit că micuțul meu ar putea veni din direcția asta? Ce uimitor! Wow, și locul ăsta pare interesant. O să arunc o privire prin jur. Ai grijă, doar să te întorci când vine momentul să te implantezi, bine?
sincer, locul ăsta îmi place. Poate rămân și mă implantez aici. Chiar și după fertilizare in vitro, există totuși posibilitatea unei sarcini extrauterine. Probabilitatea este foarte mică, dar în cazul tău s-a întâmplat tocmai asta. Ce se întâmplă? De ce îmi radeți părul dintr-o dată? Urmează să facem o procedură. Ce fel de procedură? De ce m-ai înțepat cu acul? Ce este lichidul acesta? Urmează să injectez ciment osos. Ciment osos? De ce mi-ai pune așa ceva? Proprietarul tău simte că partea de sus a capului este prea plată, așa că folosim ciment osos pentru a-i schimba forma și a o face mai proeminentă. Ce? Totul doar pentru aspect? Uf, este atât de lipicios, îmi ajunge chiar și în ochi. Doctore, creștetul capului meu este prea plat. Aș vrea să fac o operație de mărire a volumului creștetului. Augmentarea creștetului este o intervenție estetică, prin care se introduce ciment osos între scalp și craniu pentru a modifica artificial forma părții superioare a capului. Deși operația pare simplă, implică plasarea unui material străin într-o zonă apropiată de craniu, ceea ce poate avea riscuri importante și poate provoca complicații serioase. Din acest motiv, procedura nu este recomandată în mod obișnuit. Frate, chiar trebuie să te lași de fumat. Uite, până și culoarea pielii tale s-a schimbat. Nu înțelegi! Senzația asta este grozavă! Vrei și tu să încerci? Nu, mersi. Eu vreau să mai trăiesc câțiva ani buni. Hai, ia-o! Încearcă! Atenție! Acest plămân este grav afectat. Fumatul a provocat daune severe acestei plămâni. Va trebui să îndepărtăm complet lobul afectat. Nu mă scoateți de acolo! Doamne, asta este terifiant! Fumatul ucide! Stai puțin, ce ai în mână acum? Ți se pare? Plămânii nici măcar nu au mâini! Doctore, cum se mai simte plămânul meu? Fumatul de lungă durată a afectat grav o parte din țesutul pulmonar. Pentru a împiedica răspândirea infecției sau apariția cancerului în acea zonă, am îndepărtat complet un lob al plămânului. Vei putea avea în continuare o viață normală, dar este esențial să renunți definitiv la fumat și să faci exerciții de recuperare pulmonară. Ce faci? Nu sunt pregătită încă. Este cezariană! Fie că ești pregătită sau nu, operația trebuie făcută! Ai făcut o incizie atât de mare în mine. De ce pierd sânge? Ce mai aștepți? Contractă-te repede și scoate-mă de aici! Nu știu cum. Bebelușul a fost scos prin tăietură. Bine atunci, să nu dai vina pe mine dacă apare o infecție. Vai, ce mă fac acum? Doctore, simt o presiune și o durere surdă în partea de jos a abdomenului. Parcă ceva nu este în regulă. În uter s-a acumulat sânge care nu a fost eliminat corespunzător. Cel mai probabil acest lucru s-a întâmplat pentru că abdomenul nu a fost masat sau apăsat după cezariană. Masajul abdominal după naștere ajută uterul să se contracte și să elimine sângele rămas în interior. Este recomandat să începi cât mai curând un masaj ușor al abdomenului pentru a stimula contracțiile uterului. Dacă sângele rămâne acumulat prea mult timp, poate provoca complicații grave, cum ar fi infecții sau chiar șoc. Hei, ai văzut tumora aceea mare care a apărut pe creierul tău? Hei, ce faci? Tumora aceea trebuie îndepărtată. Dacă o lăsăm acolo, poate continua să crească și chiar poate afecta alte zone ale creierului, provocând probleme mai grave. Bine, doar ai grijă să nu-l rănești. Oh, nu! Situația este mai complicată decât credeam. Tumora a afectat deja țesutul cerebral de sub ea. Va trebui să îndepărtăm și acea zonă. Stai puțin, asta înseamnă că voi muri? Nu te teme, poți trăi și fără o parte din lobul temporal, dar este posibil să apară unele schimbări. Ce fel de schimbări? Din punct de vedere fizic, ar trebui să fii bine, însă s-ar putea să ai dificultăți temporare în a-ți aminti lucruri care s-au întâmplat recent. Cine sunteți? De ce mă aflu aici? Ai avut o tumoră localizată în lobul temporal. Am îndepărtat tumora împreună cu o parte din țesutul din jur care fusese afectat. Această zonă joacă un rol important în memorie. De aceea este posibil să ai probleme cu amintirea evenimentelor recente pentru o perioadă. Nu te îngrijora. Există șanse bune ca memoria să se îmbunătățească treptat. Locul acesta pare ideal. O să aștept aici să vină spermatozoidul.
De ce durează atât de mult? A few moments later. Dacă mai întârzie mult, s-ar putea să nu mai ajungă deloc. Sunt aici, soră. De ce par dintr-o dată atât de îmbătrânită? Pentru că ți-a luat prea mult timp să ajungi. Stai, acum pe unde trebuia să merg? Pe acolo! Nu mai pierdeți vremea și implantați-vă odată! Uf, sunt terminat. Terminat? Ai mers doar câțiva pași. Hai, continuă! Îmi pare rău, chiar nu mai pot înainta. Ce este chestia asta? Nu arată normal deloc. Mai bine scăpăm de ea. Mi-a venit iar menstruația. Se pare că nici de data asta nu am rămas însărcinată. Ai avut ceea ce se numește o sarcină chimică. Ovulul și spermatozoidul s-au întâlnit și au format un embrion timpuriu, dar acesta nu a reușit să se implanteze în uter și a fost eliminat odată cu menstruația. Deci, ce ar trebui să fac acum? O singură sarcină chimică este ceva foarte obișnuit. De cele mai multe ori apare întâmplător și nu înseamnă că vei avea probleme să rămâi însărcinată pe viitor. Așa că încearcă să nu te stresezi prea mult. Mor de foame. Stai puțin, cer eu pentru tine. Hei! De ce țipi așa dis de dimineață? E deja ora 9. De ce nu este micul dejun pregătit încă? E sâmbătă, dorm până la prânz. Dacă eu nu primesc de mâncare, nimeni nu mai are voie să fie fericit. Calmează-te! Doamne! De ce s-a produs atât de mult acid gastric dintr-o dată? Mucoasă gastrică! Ajută-mă! Activezi sistemul de apărare. Aceasta este o eroziune a mucoasei stomacului provocată de obiceiul de a sări peste micul dejun sau de a avea un program neregulat de alimentație. Of, de ce este deschisă atât de puțin ușa către ventriculul stâng? Cum mai intru eu acolo? Deschide ușa. Hai, deschide odată, trebuie să trec. Ești pe teritoriul meu. De ce faci atâta zgomot? Ușa asta este a mea acum și eu am făcut-o mai îngustă. Nu te mai plânge și pleacă. Bine, plec acum. Hei, tu din față! Ce faci? Stai cu fundul în afară? În spatele tău este o coadă întreagă de sânge care așteaptă. Mi s-a blocat capul. Cine știe cât vei mai sta acolo? Noi ne întoarcem la plămâni înainte. Of! De ce sângele care tocmai a intrat în atriul stâng se întoarce acum înapoi? Nu mai pot respira! De ce obosesc și rămân fără aer de fiecare dată când fac sport? Este vorba despre stenoze de valvă mitrală asociată cu regurgitare. Când valva se îngustează și nu se mai închide complet, o parte din sânge se întoarce înapoi în atriul stâng, afectând circulația normală. În sfârșit am ajuns în stadiul de zigot. Nu mai pierde timpul vorbind. Trebuie să mergem în uter și să începem dezvoltarea. Stai puțin, dar eu ce fac? Deocamdată, părinții vor să aibă un singur copil. Tu va trebui să mai aștepți. Dacă rămân aici, o să mor în doar câteva zile. Atunci, de ce mai stau pe loc? Nu-ți face griji. Te voi congela într-un rezervor cu azot lichid la minus 196 de grade Celsius. În aceste condiții poți fi păstrat practic pe termen nelimitat. Trezește-te! Ne întâlnim din nou! Părinții tăi sunt pregătiți acum pentru al doilea copil. În sfârșit, ai venit. Doctore, embrionul acesta a fost congelat atâția ani. Mai este oare sănătos? Gândește-te puțin! Tu crezi că ești într-o stare mai bună acum decât erai acum peste 10 ani? Copilul ăsta nu-mi dă deloc pace. Îmi face numai răni și ulcere, iar eu trebuie să repar mereu totul singur. Oh, tequila veche? Oare chiar nu simte nicio durere? Și tot mai bea? Ei bine, o băutură atât de bună, poate doar o gură mică nu strică. Ăsta chiar a luat o razna? Deja amestecă tot felul de alcooluri. Hei, mai încet! Acidul tău e prea puternic. Nu e vina mea. De ce nu te ocupi de omul de sus? Încă bea, fără oprire. Of, m-am dat bătut. Să facă ce vrea.
Dacă el ajunge rău, ajungem toți rău, împreună. Bine, nici eu nu mai vreau să-mi bat capul. Ai suferit o perforație gastrică. S-a format o gaură în peretele stomacului din cauza consumului excesiv de alcool și a acidului gastric. Din fericire, starea ta este acum stabilă. Dar trebuie neapărat să renunți la acest obicei și să nu mai bei în asemenea cantități. Ce este asta? Este o tumoră osoasă. O tumoră osoasă? Și ce se va întâmpla cu mine? Este ceva grav? Stai liniștit. Există o metodă de tratament care te poate ajuta. Stai puțin, asta este soluția? Vrei să tai și să scoți bucata aceea? Este atât de mare! Hei, eu sunt sănătos. De ce mă scoateți și pe mine? De ce ai întors totul așa? Ne-ai cusut pur și simplu unul de altul! Doctore, de ce nu mi-ați amputat tot piciorul? Aveai cancer osos, iar noi am folosit o procedură numită rotație-plastie. În loc să îndepărtăm întregul picior, am eliminat doar partea osoasă afectată de cancer. Apoi am rotit partea inferioară a piciorului și am reconectat-o. După recuperare și terapie fizică, glezna poate prelua funcția unui genunchi nou și te poate ajuta să mergi din nou. Hei, nu ar trebui ca noi să murim după o singură recoltare? Cum se face că tu crești iar? Eu sunt un tip de orez peren sălbatic numit Oriza longistaminata. Am rizom sub pământ care se extind și mă ajută să răsar din nou în fiecare an. Wow! Asta este incredibil! Mi-aș dori să pot face și eu la fel. Oh, ce ai de gând să faci? Hehe, acum și eu voi putea crește an după an. Dar de ce am mai puține boabe de orez? Nu poți avea totul. O mare parte din nutrienți sunt direcționați către rizomii tăi pentru regenerare, așa că vei produce în mod natural mai puține boabe. Haha, am reușit! Acum pot să cresc din nou după recoltare și totuși să produc o cantitate mare de orez. Cercetătorule, cum este posibil așa ceva? Acest orez răsare din nou din tulpinile rămase după recoltare, aproape ca iarba tăiată. Am combinat orezul asiatic, cultivat cu o specie sălbatică de orez peren, și am transferat genele care permit regenerarea continuă în soiurile cultivate. După multe generații de selecție și îmbunătățire, am obținut soiuri de orez peren care pot crește din nou după recoltare. Te-ai întrebat vreodată de ce unele căpșuni sunt albe și nu roșii? Hei, prietene! De ce ești atât de palid? Abia mai semeni cu o căpșună! Ești serios? Nu ai văzut niciodată o căpșună albă? O căpșună albă? Nici nu am auzit de așa ceva! Eu credeam că ești doar lipsit de nutrienți și nu mai poți produce antociani. Se pare că doar ești invidios pentru că am o culoare atât de specială. Invidios pe tine? Uite-te la tine! Nici măcar nu pari copt complet! Pun pariu că nici gustul nu este cine știe ce! Ha, greșit! Sunt dulce și foarte gustos. Nu ca tine, ești mult mai agru și ai mai multe șanse să provoci alergii. Oare această căpșună albă este modificată genetic? Aproape că nu este deloc acră. Gustul ei seamănă cu un amestec de ananas, piersică și pară. Căpșunile albe nu sunt modificate genetic. Ele sunt soiuri speciale obținute prin mutații naturale și selecție de-a lungul generațiilor. Deoarece au un conținut foarte scăzut de antociani, pigmentul roșu nu se formează, iar fructele rămân albe sau roz pal. În schimb, au o aromă dulce și cremoasă aparte. Ne caută, mai bine rămânem ascunși. Nici o grijă, nu scot capul afară prea curând. Aici nu există niciun lăstar de bambus. A plecat, ies puțin să respiri aer curat. Ești nebun? Vrei să fii prins? Doar încearcă să ne păcălească să ieșim. De ce nu a apărut încă lăstarul? Poate chiar nu crește nimic aici. Frate, ești genial! Normal, cât timp stăm ascunși sub pământ, nimeni nu ne va găsi. Haha, prostul ăsta s-a întors iar. Ne-am ascuns atât de bine. Cum ai reușit să ne găsești? Frunzele acelea de lângă voi v-au dat de gol. Dacă sapi acolo, sigur vei găsi un lăstar de bambus.
Expertule, cum ai știut că sub pământ se află un lăstar de bambus? Lăstarii de bambus se dezvoltă din rizomi aflați sub pământ. În perioada de creștere, ei consumă mulți nutrienți, iar frunzele de bambus din apropiere își pot schimba culoarea, devenind verde-gălbui pal sau gri-verzui. Când observi astfel de frunze, este foarte probabil ca sub pământ să existe un lăstar de bambus în dezvoltare. Bebelușul crește atât de repede, simt că pielea mea este întinsă la maximum. Nu-ți face griji, încă mai are de crescut. Dacă mai crește mult, nu știu dacă voi mai rezista. Nu doar pielea mea este afectată, oasele, burta și chiar ligamentele sunt toate sub presiune. Lasă totul în seama mea. De când a început sarcina, hormonul relaxină a început să acționeze peste tot. Ligamentele și articulațiile mele au devenit mai moi și mai flexibile. Și ce contează? Dacă nu eram însărcinată, nu aș fi putut să mă bucur de atâta mâncăruri delicioase în fiecare zi. Ai dreptate! Atunci voi mânca și eu mai mult. Trebuie să ajut la umplerea acestor goluri. Iubito, de când ești însărcinată? De ce am impresia că ai devenit mai înaltă? Nu doar că par mai înaltă, chiar și picioarele mele au crescut. În timpul sarcinii, hormoni precum relaxina fac ligamentele și articulațiile mai relaxate pentru a pregăti corpul pentru naștere. În același timp, pielea se întinde, picioarele se pot mări, iar postura corpului se poate schimba. Of, m-am săturat să stau blocat aici zi de zi. Ce faci întins aici? Mișcă-te, ne încurci! Nu mă mișc, sunt prea obosit. Nu mai pierde timpul cu leneșul ăsta, flămânul deja ne presează. Bine, de data asta scapi. Haide, mergem pe traseul de jos. Later. Ajunge! Muncesc peste program în fiecare zi, ținând gura deschisă mereu, în timp ce nasul stă degeaba și nu face nimic. Dar ce putem face? Dacă nu ne facem treaba, gazda noastră nu va putea respira. Totuși, nu este corect să muncim atât fără să fim apreciați. Gazda trebuie să știe cât de obosiți suntem. Ai vreo soluție? Hai să-i schimbăm forma feței, atunci sigur va înțelege. De ce arăt din ce în ce mai rău? Respirația pe gură pe termen lung poate modifica treptat structura feței, ducând la ceea ce numim sindromul feței lungi. Încearcă să respiri cât mai des pe nas. Hei, nu mai bloca drumul, lasă-ne să trecem. De ce vă grăbiți? Nu vedeți cât de înghesuit este aici? Treceți, unul câte unul! Of, nu mai împinge din spate. Vasul ăsta de sânge este deja înfundat. Chiar nu face nimeni nimic? De ce nu te dai puțin la o parte ca să eliberezi calea? Nu te băga! Cine ți-a cerut părerea? Așteaptă puțin și vei vedea. Chiar și după ce dispari, tot voi continua să blochez aici. Hai să vedem dacă poți. Doctore, dacă îmi puneți un stent în arteră, înseamnă că nu mai trebuie să-mi fac griji pentru infarct? Dacă tot continui să stai treaz nopțile și să mănânci fără măsură, niciun stent nu te poate proteja la nesfârșit. Nici vorbă, să ies pe unde merge toată lumea, prin colul uterin. Eu aleg drumul celălalt. Locul ăsta a fost mereu doar o cale de ieșire. E prima dată când primesc un vizitator. Atunci ai grijă să mă tratezi bine. Uite, ia niște hormoni. Nu e rău deloc, cred că mai rămân puțin. Uite ce bine ai crescut. Mănânci bine și ai devenit atât de mare. Deci, când ai de gând să pleci? Nu mă grăbi, încă nu vreau să plec. Stai, ce se întâmplă? E un cutremur? Este vorba despre ruperea unui chist endometriozic, chist ciocolatiu, provocată de activitate fizică intensă. Chiar și persoanele tinere trebuie să evite excesele și să facă lucrurile cu măsură. Of, de ce simt că hainele mele devin din ce în ce mai strâmte? Gata, de azi încep o dietă strictă. Serios? Iar legume? Foamea asta pe care o cunosc prea bine a revenit. Stai, ce-a fost zgomotul acela? Țineți-vă tare, băieți! Simt că mă prăbușesc, literalmente! Cum să mai rezist fără aproape niciun nutrient? Nu mai am deloc energie.
Și eu sunt complet fără puteri. Și eu la fel. De ce mă doare stomacul atât de tare? Credeam că dieta mă va face mai sănătoasă. Dietele foarte restrictive pot provoca uneori probleme precum gastroptoza, când stomacul își pierde susținerea și ajunge să coboare sub poziția sa normală. Atunci când organismul nu primește suficiente calorii și nutrienți, mușchii și țesuturile care susțin organele pot deveni mai slabe. O alimentație echilibrată cu suficiente proteine și nutrienți, împreună cu o scădere treptată în greutate, este o metodă mult mai sigură. Te-ai întrebat vreodată cum reușesc medicii să micșoreze stomacul fără nicio tăietură pe abdomen? Endoscopie. Ce cauți aici? Dacă încerci să mă tai, jur că nu voi supraviețui. Uită-te la mine! Vezi vreun bisturiu? Eu doar execut ordinele creierului ca să te ajut să-ți micșorezi capacitatea. Hei, de ce mă strângi cu instrumentul ăla? Dacă nu fac asta, cum vrei să slăbești? Dar balonul gastric, cel pe care îl introduci în stomacul meu ca să ocup spațiu? Uită-te cât de mare ești! Nici cel mai mare balon gastric nu ar face față! Dar acum am rămas zbârcit și arăt groaznic. Cine ți-ar tăia stomacul doar ca să vadă cum arăți? Doctore, vă mulțumesc! Nu te grăbi, doar unul poate pleca odată. De data asta, mergi tu. Aștept de o eternitate. Așa merg lucrurile. Un singur ovul, un singur câștigător. Cine ar vrea să ajungă acolo oricum? Pot să cresc foarte bine și singur aici. Și în ce crezi că te vei transforma dacă rămâi aici singur? În ceva de succes. Stai puțin, asta e păr? Mai așteaptă puțin și vei vedea. Later. Are dinți, păr, piele și chiar oase. Oare chiar devine un făt? Nu, este doar un teratom. Formațiunea din abdomenul dumneavoastră este un teratom. Dar eu nici măcar nu am iubit. Cum aș putea fi însărcinată? Nu vă faceți griji, nu este o sarcină. Este un teratom, un tip de tumoră formată din celule germinale care poate conține țesuturi precum păr, dinți, piele sau oase. Aceste țesuturi cresc într-un mod anormal, dar nu reprezintă un făt. În funcție de dimensiunea și poziția formațiunii, poate fi necesară o operație pentru îndepărtarea ei. Te-ai întrebat vreodată ce se întâmplă în corpul tău când îți ții urina prea mult timp? Băieți, porniți atacul! Hei, hei, hei! Opriți-vă! Nu a venit încă momentul. Mai rezistați puțin, cu toții! Hai, frate! Chiar trebuie să merg la baie! Nu mai pot să mă abțin! Of, bine. Atunci du-te odată. Ce dezgustător! Deschide ușa! Deschide ușa! Acum! Hă? Ce se întâmplă? Doamne, tu bei urină? N-am băut apă de peste 10 ore. Trebuie să o refolosesc. Tiu, tiu. De ce scuipi pietre? A few moments later. Ajutor! O să fiu strivit! Doctore, de ce simt durere de fiecare dată când urinez? Este posibil să ai calculi urinari. Atunci când nu bei suficientă apă sau îți amâni des mersul la toaletă, urina devine mai concentrată. În timp, mineralele din ea se pot cristaliza și pot forma pietre. Când aceste pietre trec prin tractul urinar, pot provoca dureri puternice și senzații neplăcute în timpul urinării. Hei! Cum îndrăznește o bacterie să intre aici? O să te distrug cu acidul meu gastric! Stai! De ce nu pățești nimic? Când vine vorba de lucruri acre, nimeni nu mă poate întrece. Ce vrei să faci? Acum că am ajuns aici, nu plec până nu fac puțin haos. Oh, nu! Mucoasa stomacului meu este afectată! Acum vei simți și tu gustul propriului tău acid gastric. Fiul meu se plânge de dureri de stomac. Vă jur că nu i-am dat nimic neobișnuit. El poate fi infectat cu Helicobacter pylori. Această bacterie poate supraviețui în stomac prin producerea unor substanțe care rezistă acidului gastric. Se atașează de mucoasa stomacului și provoacă inflamație. Helicobacter pylori poate fi transmisă prin salivă, de exemplu prin folosirea acelorași tacâmuri sau prin hrănirea gură la gură. Așa că menținerea unei igiene bune este foarte importantă. Te-ai întrebat vreodată de ce unele persoane au nevoie de un tub special pentru a putea urina? Încă nu ai voie să ieși. Acum nu mă mai poți opri.
Uitați-vă la bătrânul ăsta. Este prea slăbit ca să ne mai țină în frâu. Hai, băieți, să plecăm. Wow, ușa s-a rupt, sunt liber. Ce se întâmplă aici? Încerci să scapi? Lăsați că mă ocup eu de voi. 2,000 years later. Acum e mult mai ușor să păzesc intrarea. Doctore, cine a introdus? Acesta este un cateter urinar. Îl folosim atunci când o persoană nu poate elimina singură urina din vezică. Tubul permite scurgerea urinei într-o pungă specială de colectare, prevenind umplerea excesivă a vezicii și senzația de presiune sau durere. Te-ai întrebat vreodată de ce medicii îndepărtează o parte din stomacul unor pacienți? Hei, mai încet! Arunci mâncare peste tot! Și ce dacă? Mi-e foame rău! Foame? Tocmai ai terminat o masă enormă! Nu știu de ce, dar simt mereu că nu m-am săturat. Dar cu cât mănânci mai mult, cu atât stomacul tău se mărește. Nu intri într-un cerc vicios? Atunci ce vrei să fac dacă mereu îmi este foame? Wow, ai devenit atât de mare. Trebuie să te oprești și să te controlezi. Nu este deloc sănătos. Lasă-mă în pace, îmi strici masa! Stai, de ce am devenit atât de mic? De fapt, este un lucru bun. Acum nu mai trebuie să-ți faci griji că vei mânca prea mult. Priviți, am îndepărtat o porțiune de aproximativ această dimensiune. Uf, ce boală este asta de trebuie să iau atâtea medicamente. Pastilele astea sunt atât de puternice, încât mi se face rău și îmi vine să vomit. Stai, de ce mi se face dintr-o dată atât de somn? Repede, deschide gura, simt că o să vomit. Prea târziu, eu adorm înainte. Hei, voma ta îmi blochează drumul! Iubito, ce se întâmplă cu tine? Unele medicamente implicate în cazuri de supradozaj pot conține substanțe care stimulează vărsăturile, ajutând organismul să elimine o parte din medicament înainte să fie absorbit. Aceasta este o reacție de apărare a corpului. Totuși, dacă cineva ia o cantitate prea mare de medicamente, trebuie să ceară imediat ajutor medical și să nu încerce să rezolve situația doar provocând vărsături. Ha? De ce nu a trecut mâncarea mai departe după atâta mișcare? Hei, ce se întâmplă acolo? Ulcerul meu a fost grav afectat și a blocat pasajul de mult timp. Și de ce nu ne-ai spus mai devreme? Hei, creierule, oprește-te din comandat mâncare! Mâncarea este blocată! Nu e treaba mea. Nu mai stați degeaba și digerați odată. Oprește-te din mâncat! Altfel, o să cedăm cu toții! Nu mai țipa și fă-ți treaba. Of, oprește-te odată din mâncat! Doctore, ce se întâmplă cu copilul meu? Duodenul lui este blocat, cel mai probabil din cauza unei cicatrici rămase după un ulcer. Blocajul a crescut presiunea în stomac și a dus la ruperea acestuia. Wow, ce-i chestia asta? De ce mă înconjori? Stai liniștit, sunt lichidul cefalorahidian. Eu protejez creierul ca o pernă, absorb șocurile și îl ajut să rămână în siguranță. Deci chiar există apă în creier? Stai, este ceva blocat aici. Oh, nu mai pot să circul. De ce se adună tot mai mult lichid cefalorahidian? Uită-te cât de tare m-ai făcut să mă umflu! Nu fac asta intenționat, pur și simplu nu mai pot să ies. Doctore, de ce crește capul copilului meu din ce în ce mai mult? Copilul are hidrocefalie. Lichidul cefalorahidian în exces nu se mai poate elimina normal și se acumulează în creier, ceea ce crește presiunea. Va fi nevoie de o intervenție chirurgicală cât mai curând pentru a elibera această presiune. Hei, nu mai absorbi toți nutrienții. Lasă-mi și mie ceva. Bine, stai puțin. A few moments later. Cum se face că tu iei aproape toată hrana? Ai crescut atât de multe frunze încât abia mai am aer aici. Cu cât fac mai multă fotosinteză, cu atât produc mai multă energie pe care ți-o pot trimite. Nu e un lucru bun? Dar eu voi fi cules peste doar 20 de zile. Sunt încă atât de mic. Ce mă fac acum? În sfârșit am din nou spațiu să respir. Hei,
Ce faci? Dă-mi frunzele înapoi! Am nevoie de ele ca să fac fotosinteză! Frunzele tale bătrâne și îngălbenite nu mai fac fotosinteză eficient, doar consumă nutrienți degeaba. Hei, ce faci? Dăm frunzele înapoi! Am nevoie de ele ca să fac fotosinteză! Wow, vin atât de mulți nutrienți spre mine, îi voi absorbi pe toți. Asta mă va ajuta să cresc mai mare și mai puternic. Wow, pantofi nu azi, hă? Nu am mai văzut modelul ăsta până acum. Au vârful ascutit, arată bine. Stai puțin, de ce mă strâng atât de tare aici? Și ce dacă sunt puțin strâmți? Important e că arată bine. Hei, poți să te dai puțin mai într-o parte? Mă strivești! Bine, bine, cum vrei. Așa e mult mai bine. Poți să te mai miști puțin? Bine, bine. Frate, acum e și mai rău. Mai fă puțin loc. Ești literalmente cățărat peste mine. Nu mai am unde să mă duc. Frate, tu nu ești cel care stă lipit de margine. N-ai idee cât de tare mă doare. Cu cât mă împingi mai mult spre mine, cu atât presiunea și durerea vor fi mai mari. Înțelegi? Nu fac asta de bunăvoie. Partea din fața pantofului este prea îngustă. Doctore, de ce mă doare atât de tare pe partea laterală a piciorului? Vai, picioarele tale au nevoie de odihnă. Ai un mont foarte grav și se pare că există și un miros neplăcut. Uf, de ce mi s-a umflat burta așa tare? Mă doare îngrozitor. Doamne, probabil văd lucruri din cauza oboselii. Oh, nu! Doamne! Mamă! Ajută-mă! Ce se întâmplă? De ce faci gălăgie în toiul nopții? Mamă! Simt că este ceva, ca o persoană, în burta mea. Ce? Vorbești serios? Un bărbat nu poate fi însărcinat. Hai să mergem imediat la spital. Stai liniștit, nu este o sarcină. Investigațiile arată o masă mare în abdomen. Cel mai probabil este vorba despre fetus în fetus, o afecțiune extrem de rară, în care un geamăn format anormal ajunge să crească în interiorul corpului. Vom face pregătirile pentru operație cât mai repede. Ce-i asta? Sunt un antibiotic. Se pare că m-a luat doar pentru că îl doare capul. Serios? Cine ia antibiotice pentru o simplă durere de cap? Ce ciudat! Am luat deja 2 antibiotice. De ce mă mai doare capul? Sunt sigur că știe el ce face. În fine, hai să-l procesăm. Acum că tot am ajuns aici, hai să ne facem treaba. Stai liniștit, prietene. Am găsit o rană și am profitat de ocazie să intru. Și tu cine e să mă oprești? Dă-te din drum! Alertă! Bariera pielii a fost compromisă! Bacteriile pătrund prin rană! Chemați imediat globulele albe! Hei, cum ai ajuns aici? Lasă-mă pe mine să te elimin. Crezi că mă poți învinge? Nu e bine, bacteriile sunt prea puternice. Globulele albe nu mai fac față. Avem nevoie urgent de întăriri. Din nou antibiotice? S-a terminat cu tine! Acum mă ocup eu! Mai crezi că antibioticele astea mă pot opri? M-am adaptat deja. Sunt rezistent la toate atacurile voastre. Doctore, mai există vreo soluție? Infecția se agravează pe zi ce trece. Este un caz de rezistență la antibiotice. Din cauza utilizării excesive a antibioticelor în trecut, bacteriile au devenit rezistente. Acum putem doar să încercăm un antibiotic mai puternic și să sperăm că va funcționa. Sunt singurul trandafir din toată camera. Să fiu singur toată ziua începe să devină plictisitor. Ce zici dacă plantez un butaș din tine și îți fac un prieten? Dar nu o să dureze foarte mult? În mod normal, da, dar am un mic truc secret. Să ghicesc. Te referi la banana aia? Să nu o subestimezi. Tu doar continuă să crești. Eu mă întorc mai târziu. Expertule, cum este posibil? Cum ai reușit să crești un alt trandafir atât de repede? Am folosit capacitatea naturală de regenerare a trandafirului împreună cu efectul bananei asupra formării rădăcinilor.
Banana eliberează zaharuri și etilenă, ajutând butașul să formeze calus, un țesut de vindecare care se transformă ulterior în rădăcini. După dezvoltarea rădăcinilor, butașul poate deveni o nouă plantă de trandafir. Ați văzut vreodată un pepene verde pătrat? Wow, am camera mea personală? Ce tare! Hei, prietene, cumva ești invidios? Invidios pe ce? Ești înghesuit acolo de parcă ai fi o sardină într-o conservă. Pentru că nu vezi potențialul meu. Când voi crește mare, voi valora o grămadă de bani. Mai vedem noi. 2,000 years later. Sunt strivit aici! În sfârșit pot să respir și eu puțin. Privește-ți capul ăla mare și pătrat. Arăți groaznic. Cine crezi că ar cumpăra așa ceva? Ce? Eu sunt mare și dulce și cost doar $5 bucata. Atunci de ce pepenele ăla ătrat se vinde cu $20? Nu te-ai fi așteptat la asta, nu? Se pare că oamenii adoră formele neobișnuite. Pepenele ăsta pătrat este oribil la gust. Este extrem de scump, iar înăuntru nici măcar nu este copt bine. Pepenii verzi pătrați sunt scumpi pentru că sunt mai greu și mai costisitor de crescut. De obicei sunt cumpărați ca produse decorative sau deosebite. Sunt recoltați înainte să se coacă complet pentru a-și păstra forma pătrată, iar de aceea nu sunt la fel de dulci precum pepenii obișnuiți. Chiar crezi că poți scoate o scoică de ras doar cu mâinile goale? Singurul lucru pe care îl vei prinde este nasul meu. Serios? Uită-te bine! O să te scot eu de acolo. Te ascunzi destul de bine. Dar e timpul să folosesc arma mea secretă. Ce-i asta? E extrem de sărat. Nu e bine deloc. Sarea îmi schimbă mediul și trebuie să scap de aici. Te-am prins! Asta nu e corect. Asta înseamnă că trișezi. De ce face sarea ca scoicile de ras să iasă singure din nisip? Atunci când presari sare pe nisip, apa din jurul scoicii devine brusc mult mai sărată. Din cauza diferenței de concentrație, scoica pierde rapid apă și simte că este în pericol. Pentru a supraviețui, își scoate sifonul lung, asemănător unui nas, afară din nisip pentru a respira și a elimina apa. În momentul în care sifonul este la vedere, scoica poate fi prinsă și scoasă cu ușurință. Cum este posibil ca un singur știuletă de porumb să aibă boabe de 5 culori diferite? Iubito, prinde polenul meu! Vino mai aproape, o să cresc cele mai dulci și gustoase boabe de porumb din lume. Oh, mai trimite! De unde a apărut polenul mov? Hei, cine-mi trimite polen soției mele? Scuze, prietene, vântul mi-a luat polenul și l-a adus până aici. Stai, de ce mai vine și un nor de polen alb? Și cine mai este acum? E un haos total! Am primit polen de la voi toți trei! Cum vor arăta puii mei acum? Stai puțin, de ce are același știulete boabe galbene, albe, mov, albastre și chiar roșii? Porumbul cu boabe multicolore apare în mod natural datorită genelor, nu modificării genetice. Porumbul se polenizează prin încrucișare, iar diferitele soiuri își pot răspândi polenul cu ajutorul vântului. Când un singur știulete primește polen de la mai multe soiuri cu culori diferite, fiecare bob poate moșteni o altă combinație de gene și poate căpăta o culoare diferită. Așa apare acel porumb spectaculos cu multe culori pe același știulete. Ce naiba crește aici? Hei, prietene, eu sunt o rădăcină de lotus. Se pare că vom fi vecini de acum înainte. Vecin, vrei să-mi ocup locul? Atunci îți arăt eu cine sunt. De ce mi-ai rupt mugurele de creștere? Am putea să trăim liniștiți, unul lângă altul. Cine ar vrea să fie prieten cu tine? Nu te suport deloc. Hei, nu mă mai ciupi! Oh, nu! Simt că mă umplu cu apă! Expertule, ce se întâmplă aici? De ce au putrezit toate rădăcinile de lotus pe care le-am plantat? Motivul este că înainte de plantare, terenul nu a fost curățat complet de raci. Dacă rămân câțiva raci ascunși în apă, aceștia vor roade mugurii de creștere ai rizomilor de lotus, împiedicându-i să mai crească normal. Iar chiar dacă unele plante reușesc să răsară, racii continuă să distrugă mediul de creștere, afectând dezvoltarea lotusului și pot face ca rizomii să putrezească și să moară în cele din urmă. Hei, ce se întâmplă cu rădăcina ta? De ce mi-a apărut o umflătură atât de mare pe gingie? Stai puțin, tu ai umflătura, nu eu. De ce mă faci pe mine vinovat?
Au, de ce m-ai lovit acolo? Mă doare rău! Exact, dacă te doare, înseamnă că problema este la tine. Tu ești inflamat, eu nu simt absolut nimic. Unde e bisturiul? Vino aici! Hai să aflăm cine este adevărata problemă! Privește asta! Ești putred complet pe interior. Din cauza ta s-a întâmplat totul. Ce ai zis? Îmi pare rău, nu mai aud nimic. Wow, chiar ai curaj să spui asta? Doctore, de ce are o umflătură atât de mare pe gingie? Am îndepărtat chirurgical vârful rădăcinii infectate împreună cu țesutul afectat. Pacientul va reveni peste aproximativ o săptămână pentru scoaterea firelor, iar apoi vom verifica vindecarea prin radiografii de urmărire. Știi ce este chestia asta? Unde e bebelușul? Îl aștept de atâta timp și încă nu a venit. Cât timp sunt eu aici, nu mai există loc pentru niciun copil. Ce caută chestia asta aici? Îmi ia locul. Sunt un sterilet. Am fost pus aici tocmai pentru a împiedica o sarcină. Locul ăsta este deja ocupat. Serios? Ai multă încredere în tine. Lasă-mă pe mine să rezolv problema asta. Ieși afară. Doctore, aveam un sterilet montat. Cum am rămas însărcinată? Steriletul s-a deplasat din poziția corectă din partea superioară a uterului, unde trebuia să rămână. Din cauza asta, a rămas suficient spațiu pentru ca ovulul fertilizat să se fixeze și să înceapă să crească. Asta înseamnă că pot păstra copilul? În anumite situații, femeile care rămân însărcinate cu un sterilet deplasat pot avea o sarcină normală și un copil sănătos. Totuși, aceste sarcini necesită mai multă atenție decât de obicei. Dacă alegi să continui sarcina, va trebui să vii mai des la controale și să fii monitorizat îndeaproape pe toată perioada sarcinii. Cine ești? De ce ai blocat complet drumul? Ce? Nu mă recunoști? Sunt cancerul de colon. Dacă vrei să treci pe aici, trebuie să plătești. Crezi că port bani la mine? Asta e problema ta. Fără plată, nu treci. Hei, de ce stai degeaba? El se poartă ca un bătăuș și tu nu faci nimic. Cine a zis că nu facem nimic? Ajutorul vine deja. Veți tăia o bucată atât de mare. Cum veți lega intestinul la loc? Nu-ți face griji? Dacă nu este sigur să refacem legătura imediat, vom face temporar o deschidere în peretele abdominal. Astfel, materiile fecale vor putea ieși prin acea deschidere până când corpul se va vindeca. Doctore, va trebui să trăiesc cu această stomă pentru totdeauna? Sau poate fi îndepărtată în viitor? Momentan este prea devreme să spunem cu siguranță. Vom urmări cu atenție recuperarea ta în lunile următoare. Dacă intestinul se vindecă bine, de obicei putem face o nouă intervenție după aproximativ 3 până la 6 luni pentru a închide stoma și pentru a restabili eliminarea normală prin rect și anus. Laptele ăsta e delicios! Trebuie să le dau și fraților din intestine să guste. Hei, poți să-mi deschizi ușa? Ce vrei să spui? Cred că ceva nu e în regulă cu el. Uite, fă-mi o favoare și deschide ușa, te rog. Să deschid ușa? Ce ușă? Asta de aici, deschide puțin. Asta? De ce? Hai, deschide. Să deschid ce? Of, e enervant, nu pot trece, mă întorc. Doctore, de ce bebelușul varsă lapte dacă n-a mâncat nimic? Cel mai probabil este stenoză pilorică congenitală. Canalul dintre stomac și intestinul subțire este prea îngust, astfel că laptele nu poate trece mai departe și este regurgitat. Hei, ce faci? De ce ții cuțitul spre mine? De ce mă dezbraci? Ce s-a întâmplat? Ce e lichidul ăsta care îmi picură pe față? Sunt deja rănit! De ce continui să mă atingi? Ce se întâmplă? Simt că mi se încălzește corpul! Stai, chiar m-am vindecat complet? Doctore, urechile astea nu sunt iar de la un șobolan, nu? Stai liniștit! De data asta sunt urechi umane, crescute din mere naturale, fără poluare. Ce? Din mere? Cum de îmi lipsește o parte din ADN? Dacă nu spun nimic, nimeni nu o să observe. Frumosule, în sfârșit ai venit! Te-am găsit, draga mea. Relaxează-te și stai aici. Stai, de ce nu văd niciun embrion? Sunt doar un dezvoltator mai lent. Mai dăm puțin timp. Bine, îți trimit niște nutrienți în plus.
Hei, ceva nu e în regulă aici. Ce? Doar pentru că nu arăt bine, nu mai sunt draga ta? Doctore, de ce nu am simțit mișcările fătului după 4 luni de sarcină? Cel mai probabil este o sarcină molară. Ovulul nu are material genetic complet, astfel că nu se dezvoltă un embrion real. Nu a fost o sarcină viabilă și este necesară intervenție chirurgicală de îndepărtare. Ce naiba e asta? Mars! Repede, adu-mi apă cu gheață, să răcesc zona! Oh, bine, mă duc, ce dramă! De ce n-ai închis ușa? Acum totul s-a răspândit aici. Nu mai exagera! Stai, de ce se umflă tot mai tare? Ai fost deja ars, iar apoi șocul de cald și rece a făcut vasele de sânge să se dilate și să se contracte brusc. De asta se umflă. Abia mai respir și eu. Doctore, de ce a început brusc să respire greu? Este vorba de epiglotită acută. Gâtul i s-a umflat sever. Dacă mai întârzia puțin, risca să se sufoce. Of, în sfârșit mă întind. Ce bine e! Vin! Sunt blocat? Hei, mudă-te puțin, îmi blochez tot drumul. Mușchii mi-au fost încordați toată ziua. Nu pot să mă relaxez și eu puțin? Cauți ceartă? Ție, nu mă pun cu tine. Îi cer celui de jos să se mai mute. Hei, vecine, ce tot împingeți acolo? Da, împing. Și ce dacă? Vrei scandal? Despre ce vă certați voi doi, chiar deasupra mea? Dacă aveți curaj, ieșiți afară. Taci din gură! Wow! Vibrațiile astea sunt de frecvență foarte mare. Sfore în fiecare noapte. E insuportabil. Sfărăitul cronic apare când palatul moale și mușchii gâtului se relaxează excesiv în somn, îngustând căile respiratorii și provocând vibrațiile puternice. De ce e brusc atâta apă rece cu gheață? Îngheți! Hei, cei de jos, pregătiți-vă să prindeți apa! Dacă ajunge apa asta la mine, o să alerg toată ziua la baie. Și atunci, ce facem? Dacă jos e blocat, folosiți traseul de sus. De ce te uiți la mine? Aici e doar intrare, nu ieșire. Fac cum vreau eu. Piu! În sfârșit am scos apa rece. Mult mai bine. Hei, ești ok? Oh, nu! Cred că am făcut o dezastru. Doctore, de ce vomită soția mea sânge? A băut prea multă apă rece dintr-o dată. I-a iritat stomacul și a provocat o ruptură la nivelul cardiei, ceea ce duce la vărsături cu sânge. Dude, de ce tot oftezi așa? Mănânc doar mâncare fadă, fără pic de grăsime. O să fac pietre la fiere de plictiseală. Toate celelalte organe muncesc din greu. Tu o duci lejer. Ar trebui să fii puțin recunoscător. Dar rolul meu e să procesez grăsimea pentru tine. Sincer, nici nu mai știu ce rost am. Poate ar trebui să mai fac câteva pietre la fiere, așa, de distracție. Hai, încetează prostiile. Avem treabă. Wow, de unde atâta mâncare grasă deodată? Acum îți arăt ce pot! Doctore, de ce am gust amar în gură? Ați consumat multe alimente grase într-un timp scurt. Asta a dus la secreție crescută de bilă și la reflux în stomac și cavitatea bucală. Nu este grav și ar trebui să se rezolve în câteva zile. Au, de ce îmi cresc urechile de pe spate tot mai mari? Mă enervează rău! Stai liniștit, rezolvi imediat. Hei, încet, încet! Nu sunt pregătit psihic! Nu ziceai că te încurcă? Le scot rapid și curat. Bine, dar grăbește-te! Dacă mai merg așa, o să râdă ceilalți șoareci de mine! Doctore, de ce urechea mea are o culoare ciudată? E tehnologie de ultimă generație. Am folosit celule de vacă și un suport special și am crescut urechea pe spatele șoarecelui. Nu e o ureche obișnuită. Ce s-a întâmplat cu degetul tău mare? Nu întreba, accident ciudat. Acum tu ești ultima mea speranță. Bine, hai să-ți găsesc un înlocuitor. Tu ești bun. Stai, de ce eu? Aveam nevoie de un deget mare, nu de arătător. Și de ce e un deget de la picior? Nu mai comenta, cerșetorul nu alege. Poate că nici nu e așa rău fără un deget. Prea târziu, trebuie atașat cât e proaspăt.
Arată groaznic. Doctore, pot să fac manicură pe degetul ăsta modificat? Sigur, dar manicurista s-ar putea leșina de mirosul de la picior. Uf, nu iar! De fiecare dată când mă antrenez, ies plin de lovituri și sânge. Hei, omule, nu ne-ai mai văzut de ceva timp? De ce arăt iar așa? Ajutor! Sunt aici, nu te panica! Ce se întâmplă? Ați scurs puroiuri și sângele, dar tot arăt groaznic. E din cauza frecării și presiunii repetate. Ai ureche de conopidă. Felicitări! E un semn de onoare pentru luptători duri. O să se sperie adversarii mei când văd urechile astea de conopidă. Uf, de ce e iar atâta lactoză aici? La naiba! Renunț! Nu pot să termin asta! Aici e atâta mâncare bună! Gata, susătul! E timpul să mai scap de câteva gaze! Uf, ce miros e ăsta! De cât timp stă aici? Trageți apa odată! De ce laptele mă trimite mereu la toaletă? E intoleranță la lactoză. Intestinul tău nu poate descompune complet zahărul din lapte, iar bacteriile îl fermentează, producând gaze și balonare. Dude, ești bolnav? Doamne, de ce am devenit așa la culoare? Arăți de parcă ai fi fost otrăvit. Otrăvit? Ce fac acum? Stai liniștit, te detoxific eu. Doctore, ajutor! Piciorul meu e terminat! Stai să văd ce e acolo. Nu e otrăvire, cred că e purpură. Purpură? Nu mă crezi? Chiar purpură? De cât timp nu ți-ai spălat pantalonii? S-a scurs vopseaua. Frate, ce-i cu tine? Cu ce te ocupi? Sunt o larvă medicinală. Mă ocup de tratarea rănilor provocate de piciorul diabetic. Mănânc doar țesutul mod și îl las în pace pe cel sănătos. Serios? Chiar funcționează? Stai liniștit, mă ocup eu. Gata! Am curățat tot țesutul necrozat de aici. Poți să cureți și saliva și secrețiile din jur? Wow! Sunt excelente! Secretă substanțe cu efect antibacterian care împiedică dezvoltarea microbilor. Extraordinar! Wow, parcă am prins din nou viață! Doctore, cum mi-ați vindecat piciorul? Prin terapia cu larve, acestea consumă doar țesutul necrozat și secretă enzime antibacteriene care accelerează vindecarea rănilor și, în multe cazuri, pot preveni amputarea. Ce-ai mai băgat în tine de data asta? Mereu apar probleme. Și de unde a apărut tubul ăsta? E timpul pentru o mică intervenție. Hai, echipă, fiți gata! Deschideți robinetele! Dați drumul la serul fiziologii! Intervenție? Despre ce vorbești? Eu nu mi-am dat acordul pentru așa ceva. Ce naiba! M-ai făcut să mă simt sătul, umplându-mă cu un balon cu apă. Ești fără milă. Bun, și acum mai ți-e foame? Sunt atât de plin că simt că explodez. N-am cum să mai mănânc nimic. A few moments later. Wow, chiar am slăbit, deși cine știe dacă kilogramele nu se vor întoarce în timp. Hei, ai crescut mare și înalt. Cum de încă n-ai făcut niciun fruct? Păi nu e evident? Sunt mascul. Ce fructe să produc eu? Cum adică? Nici măcar fructe nu faci? Atunci te-am crescut degeaba. Repede, cineva, faceți o operație de schimbare de sex. Poftim? Ce operație? Nu se poate. Chiar m-ați operat? 2000 years later. De ce îmi sună vocea atât de diferit? Chiar am devenit femelă! Nu mi-aș fi imaginat niciodată că un arbore de papaya își poate schimba sexul printr-o intervenție. Incredibil! Gata! Am terminat de cusut. Operația de cezariană este aproape încheiată. Să naști e incredibil de obositor. Nu mai vreau să trec prin asta niciodată. Dacă tot sunteți aici, legați-mi și trompele. Te înțeleg, dar trebuie să știi că procedura poate fi dificil de inversat mai târziu și în unele cazuri poate influența ciclul menstrual și echilibrul hormonal. M-am decis. Nu mai vreau alți copii. Bine, dacă asta este alegerea ta, Am auzit tot ce ați spus. Chiar aveți de gând să mă întrerupeți definitiv? da, exact asta urmează.
Să nu spuneți că nu v-am avertizat, dacă veți regreta mai târziu. Gata, procedura s-a încheiat. În sfârșit, nu va mai trebui să trec niciodată prin durerea asta. Of, serios? Cum s-a putut rupe atât de ușor? Oh, stai puțin, nu e asta bucata care s-a desprins mai devreme? Dacă era inutilă, de ce ai păstrat-o? După ce ți s-a ciobit dintele, am pus fragmentul în lapte. Îl putem lipi la loc. Pe bune? Am auzit de reatașarea brațelor și a picioarelor, dar nu și a unui dinte. Bine, atunci hai să încercăm. Și chestia aia, ce este? Este o rășină dentară specială. Cu ea lipim fragmentul la loc. Apoi îl fixăm cu o lampă specială și totul rămâne perfect stabil. Wow! Nici nu se mai vede că a fost rupt. Ai avut noroc că pulpa dintelui nu a fost afectată. Asta a făcut reparația mult mai simplă. Altfel ce? Altfel, ai fi avut parte de o factură mult mai mare. Hei, ce faci? De ce mi-ai tăiat toate ramurile? Cum să mai fac mandarine acum? Stai liniștit, îți aduc imediat ramuri noi. Ce sunt astea? Le plantezi așa, pur și simplu? Asta e lămâie, asta portocală, iar asta grapefruit. Suntem stabiliți în anul ăsta. Dacă îi lăsam să crească singur, mai dura câțiva ani până făceau fructe. Oricum, sunteți toți citrice, deci te potrivesc. Și mandarinele mele ce se mai fac? 2,000 years. Atâția ani am crescut aici și niciun fruct nu e al meu. Copacul ăsta e super interesant. Un singur copac care produce 3 tipuri de fructe. Hei, varză Napa, ești gata? Sunt pe cale să te polenizez. Sunt gata, vino! Stai puțin, tu ești varză roșie și eu sunt varză Napa. Chiar putem să ne încrucișăm? Sigur că da, suntem amândouă din familia Brassica. De ce n-am putea? Bine atunci, fă! Stai, tu ești mov și rotund, iar eu sunt verde și alungită. Ce fel de bebeluș o să iasă din asta? Gata cu întrebările! Vedem noi când crește! Cine s-ar fi gândit că din varză Napa și varză roșie va ieși o varză Napa mov? Arată chiar destul de interesant. Vrejurile și-au terminat treaba de crescut. Acum e rândul ignamelor să se dezvolte. Poftim? De ce nu e nimic sub mine? Și ce dacă nu e? Fără pământ și pietre care să te împiedice, poți crește mai lung și mai drept. Dar eu sunt obișnuit să cresc în pământ, în jos. Așa mă simt tare ciudat. Să scoți ignamele din pământ e o corvoadă. Așa, suspendate, e mult mai simplu. Când sunt coapte, le tragi direct în jos. Și gata, fără să mai sapi. Da, dar... Hai, lasă scuzele și începe să crești. Wow! Metoda asta de cultivare suspendată e super practică. Nu mai risc să rup ignamele când le scot din pământ. De ce simt că ieșirea din spate e mai largă decât înainte? A sosit prințesa! Toată lumea la o parte! Lăsați-mă să ies! Nici gând! Sunt în metrou acum. Dacă ieși, o să mor de rușine. Uf, nu mai pot să mă abțin. Ha? De ce e ieșirea atât de largă? Eu am plecat! Later. Of, numai mie mi se putea întâmpla. Nici că mi-am revenit bine. Iar acum m-am ales și cu un hemoroid. Ce te uiți așa? Ar trebui să mulțumești că exist. Cum adică? Prințesa vine! Eliberați drumul! Stai puțin! De ce e atât de strâmt pe aici azi? Ah, acum am înțeles. Mulțumesc, prietene. Chiar m-ai salvat. Doctore, înainte aveam frecvent probleme cu scăpările de scaun, dar în ultima perioadă situația s-a îmbunătățit mult. Cum se explică? Deschiderea anală era destul de relaxată, însă hemoroidul apărut a îngustat parțial canalul. În mod paradoxal, acest lucru a redus scăpările și a îmbunătățit simptomele. Hei, poți să mai ridici puțin capul? Îți susțin capul ăla greu toată ziua și simt că spatele meu cedează.
De ce te plângi atât? Așa stau cel mai comod când mă uit pe telefon. Comod pentru tine poate. Eu sunt cel care trage ponoasele. Sună a problemă care nu mă privește. Aha, deci nu vrei să te miști. Perfect, azi o să înveți o lecție. Stai, calmează-te. Ridic capul, bine? Dar dacă începe să curgă lichid cefalorahidian, am încurcat-o amândoi. Dacă eu sufăr, atunci suferim cu toții. Doctore, mă doare capul îngrozitor și îmi curge continuu lichid din nas. O fi o răceală? Doamne, nu! Acela este lichid cefalorahidian. Statul permanent cu capul aplecat spre telefon ți-a afectat grav coloana, iar membrana care protejează măduva a fost perforată. De ce ne-ai adus tocmai aici? Hei, frumoasă! Ce zici să facem împreună o nouă viață? Sigur, de ce nu? Wow, cât ai crescut! E timpul să mergem mai departe! Unde mă duci? În uter! Asta nu seamănă deloc cu un uter. Ce mincinos ești! A few moments later. Deși, sincer, e destul de confortabil aici, doar puțin înghesuit. Stai liniștită, în curând te mutăm într-un loc mult mai spațios. Doctore, procedura asta este într-adevăr sigură? Desigur, fiecare etapă este atent monitorizată, iar embrionul primește tot ce are nevoie pentru a se dezvolta normal. Copilul va fi bine. Totuși, există și o glumă mai puțin plăcută. S-ar putea să nu mai aveți nevoie de concediu de maternitate. Ce se întâmplă aici? Sunt perfect sănătos. Atunci, de ce mă tăiați cu bisturiul? Și cine e tipul ăla? Arată de parcă mai are puțin și își dă ultima suflare. Ce încercați să faceți mai exact? Stai puțin, de ce îl atașați de mine? Later. Frate, mai bine ți revii repede, pentru că dacă tu nu supraviețuiești, sunt în belea și eu. Unde sunt? În sfârșit te-ai trezit. Eu ți-am salvat viața. Mulțumesc! Nici nu credeam că o să mai ajung vreodată înapoi la normal. Doctore, de ce mâna mea miroase a picioare? Păi, mâna dumneavoastră a fost atașată temporar la gleznă printr-o procedură de grefare pentru a-i menține circulația sanguină. Un miros ușor este ceva normal în astfel de situații. Cât sunt eu de gardă, nici măcar un grăunte de praf nu trece pe aici. Hei, canalul ăsta auditiv e chiar confortabil. Hai să-l infectăm. Chiar credeți că puteți infecta urechea asta? Nu știați că am proprietăți antibacteriene? Ce mai încearcă să intre acum? Wow, cine s-ar fi gândit că găsesc ceva de ronțăit în peșterița asta? Perfect pentru o gustare! Stai! Nu sunt deloc gustos! Bleh, miroși îngrozitor! Nu mai trebuie! Eu am plecat! Am crezut că am încurcat-o. Se pare că am scăpat și de data asta. Wow, ai destul de multă ceară acumulată în urechi. Ceara din urechi nu este doar murdărie. Ea ajută la protejarea canalului auditiv, reține praful și împiedică dezvoltarea bacteriilor. Așa că nu exagera cu curățarea, altfel îți poți pierde această protecție naturală. Ce job groaznic e ăsta! Muncesc singur la tot, nici o zi liberă tot anul. Azi intru în grevă. Ce se întâmplă? De ce îmi scade fluxul de sânge? Hei, nervilor, ce faceți? Unde mi-e sângele? Simt că mă sufoc. Nu e vina mea. Vertebrele cervicale mă apasă și blochează circulația. Ce? Hei, vertebră cervicală. Stai, ce voiam să zic? Ești nebun? Nu mă deranja când încerc să mă odihnesc. Doctore, mi s-a înrăutățit memoria în ultima vreme. Ce se întâmplă? Este din cauza statului prelungit cu capul plecat. Vertebrele cervicale sunt dezechilibrate și presează nervii, ceea ce reduce circulația sângelui către creier și duce în timp la probleme de memorie. Ce e chestia asta care mi iese din picior? Arată groaznic. Nu cumva e o venă varicoasă? Cum? Vena varicoasă? Și ce fac cu ea? O tratezi cu laser și gata problema. Stai! Laser?
Nu face prostii! Relaxează-te, nu e nimic grav. Hei, ce faceți? De ce mă tot înțepați așa din senin? Circulația ta e complet blocată. Uită-te în ce stare ești și tot zici că nu e nimic? Îți fac tratamentul cu laser acum. Ce naiba? Doctore, de ce mai am încă o umflătură pe picior după procedură? Ce credeai, că dispare ca prin magie? Vena nu se retrage peste noapte, vindecarea durează. Între timp, evite statul prelungit jos sau în picioare și odihnește-te suficient. Of, de ce e o bucată de țesut care ne blochează drumul? Hai, lasă-ne să trecem! Și așa îmi vorbești? Vrei să treci pe aici? Plătește întâi! Noi suntem aer, de unde să avem bani? Fără bani? Atunci întoarce-te de unde ai venit! De ce mi s-a înfundat iar nasul? Stai să vezi, chem pe cineva să se ocupe de tine imediat! Ha! Acum te crezi tare? De cine ți-e frică? Cine ești tu? Aha, deci de asta respir greu în ultima vreme. S-a format un polip uriaș aici. Să vedem cât de tare mai ești după asta. Doctore, wow! Respir mult mai ușor după operație. Normal, aveai un polip nazal uriaș în interiorul nasului. Fața mea e umflată ca un balon. Mă simt groaznic. Ce se întâmplă? Hei, mai fă puțin loc! Uită-te cât de mult ai crescut! Ești gelos că ocup mai mult spațiu? Hă? Ce naiba? Dăm drumul! Doctore, acum că depunerile de gut au fost îndepărtate, pot să mă întorc la dans fără probleme, nu? Sigur, după ce dispar cristalele de acid uric, articulațiile îți vor mulțumi. Doar ai grijă, fără mese târzii și fără excese de alcool. Hă? Unde sunt? Cum am ajuns aici? De ce arăt așa? Unde mă duceți? De ce mi s-a schimbat culoarea? Stai, ce? De ce m-ați pus în corpul unui șoarece? Lăsați-mă să ies! Eram bine în șoarece! De ce m-ați adus înapoi aici? De ce îmi sună vocea ca a unui șoarece? Doctore, de unde provine urechea mea de donator? A fost crescută din țesut prelevat de la un șoarece modificat genetic, creat special pentru a produce cartilaj uman de ureche. Ce părere ai? Arată destul de natural, nu? Ce naiba e chestia aia? Arată înfricoșător! Hei, ce faci? Dăm drumul! Oh, Doamne, e grav! Îți împrumut locul pentru câteva zile, frate. Ce caută chestia asta aici? Salut! Doamne, ești viu? A few moments later. De când ai apărut, totul e mult mai animat pe aici. Da, nici nu m-am gândit vreodată că o să cresc pe o față. Gata, timpul a expirat. Să mergem! Stai, de ce sunt scos și eu? Pot să văd din nou! Stai, ce faci acum? Am nevoie de asta ca să-ți hrănesc ochiul. Eram cam uscat. Wow, chiar funcționează! Pot să văd din nou! Doctore, e incredibil! De ce sunt într-o sală de operație? Ce se întâmplă aici? Eram perfect sănătos! De ce m-ați rupt? Și acum, ce urmează? Asta e ca să te țină drept în timpul vindecării. Un stabilizator. Ce naiba! Mă rupeți și apoi vreți să cresc la loc? Nu te mai plânge. Concentrează-te pe procesul de creștere. Încerc să cresc, dar voi continua să mă despărțiți. Nu depinde de mine. În loc să te plângi, folosește-ți energia ca să crești. Aproape am terminat. Hai, încă puțin. Doamne, sunt epuizat. În sfârșit s-a terminat. Wow, chiar mi s-au lungit picioarele. Desigur, asta este exact scopul operației de alungire a membrelor. Nu mâncăm porc la cină azi, nu? Ce crezi? Sunt un porc modificat genetic. Îți permiți să te joci cu mine?
Ce se întâmplă aici? Relaxează-te, îți găsesc eu un loc potrivit. Hei, ce situație e asta? Ăsta nu e niciun porc pe care l-am mai văzut. Normal că nu! Sunt om! Ghinion, eu chiar sunt porc. Doctore, chiar o să-mi lăsați rinichiul ăsta atașat de picior? Nu am avut un donator compatibil, așa că am folosit un rinic de porc. Considerați-l o contribuție la progresul medicinei. Mor de foame. În sfârșit, mâncare. De ce e doar lapte? Nu mai fi așa pretențios. Atenție tuturor părților corpului. Urmează anestezia generală. Pregătiți-vă. Acum nici n-am apucat să beau o gură. Dacă tu nu bei, eu merg spre intestine. Hei, de ce ai leșinat dintr-o dată? Lasă, mă întorc pe unde am venit. Și drumul ăsta e blocat. Bine, rămân în stomac. Stai, pe unde am venit? Cred că o iau pe aici. Uf, nu mai pot respira. Ți-am spus să nu mănânci înainte de operație, dar n-ai ascultat. Erai cât pe ce să mori înainte să începem intervenția. Au, mă doare îngrozitor. Poți să te retragi puțin? Crezi că vreau eu asta? Uită-te la mine. Poziția asta de stat mă freacă până la rană. Ceva mă apasă aici. Cum ai ridicat așa? Wow, ok, e mai bine. Nu mă mai doare spatele. Frate, îți mănâncă o insectă capul. Wow, a făcut o gaură uriașă. Sigur doare. Stai, acum gaura s-a umplut. Ce e asta? Hei, chestia asta luminează. Doamne, tehnologia din zilele noastre e incredibilă. Stai, ce mai faci acum? Frumoasă lucrare dentară, arată foarte bine. Oh, nu pleca! Frate, unul dintre noi a dispărut. Ce facem cu gaura asta acum? Stai, mai e și un mic ascuns aici? Hi-hi. Gata, frate, suntem din nou 3. Despre ce e vorba aici? Tehnologia din zilele noastre e incredibilă. Cine s-ar fi gândit că o măsea de minte poate fi folosită așa? Chiar e destul de distractiv. Dă-ți mâinile de pe mine, nu mai trage! Ce zgârcit ești! Ce mare lucru dacă trag puțin de tine! E super enervant! Ce naiba e asta? Extracția unui dinte doare atât de tare. Frate, ce faci acolo? Dintr-o dată am rămas fără putere. Nu pot să închid ușa. Și ce mare lucru! Oricum nu ajuți cu nimic. Du-te și stai acolo. Crezi că sunt inutil? Mă subestimezi grav. O să vezi tu mai târziu. Mă arde! Ce naiba! De ce sare acidul peste tot, frate? Închide ușa acum! M-a stropit peste tot! Ha! Deci acum nu mai sunt inutil, da? Ai văzut la ce sunt bun? Da, închide odată ușa! Mă ustură îngrozitor! Relaxează-te! Încă mă odihnesc! A few minutes later. Doctore, de fiecare dată când mănânc, am reflux și arsuri la stomac. Problema vine de la un sfincter esofagian inferior slăbit, care permite acidului gastric să urce înapoi în esofag. Încercați să aveți mese regulate și să evitați mâncărurile picante. Ce bine e să bei puțin și să te relaxezi. Hei, oprește-te! E un copil aici! Dacă nici puțin alcool nu poate suporta, atunci cum să fie copilul meu? Ce fel de mamă vorbește așa? E prea mic, iar corpul lui nu poate procesa alcoolul. Lasă-mă în pace, de ce te bagi mereu? Stai puțin, de ce copilul arată ciudat? Te-am avertizat și nu m-ai ascultat. Acum vezi ce s-a întâmplat? Doctore, ceva nu e în regulă cu ochii lui. Este vorba despre sindromul alcoolic fetal, cauzat de consumul excesiv de alcool în timpul sarcinii. Din păcate, acum nu prea mai putem face nimic. Cum a putut să mănânce atâția struguri dintr-o dată? O să-mi ia ceva timp să-i diger.
Nici n-am terminat bine digestia și acum bagă și atâta apă. Mi-a diluat complet acidul gastric. Nu țipa la mine! Nu eu am vrut să ajung aici! Nu mă mai împinge. Ce? Vrei bătaie? Hai atunci! Crezi că mi-e frică de tine? Hei, unde fugi în mijlocul scandalului? Trebuie să fug urgent la baie! Strugurii au foarte multe fibre și ajută digestia, iar tu mai bei și o grămadă de apă imediat după? Normal că te-a luat stomacul. Frate, vino letede! Avem mâncare bună aici! Plecați de aici! Sunteți super enervanți! Noi doar încercăm să te ajutăm să cureți zona. N-am nevoie de ajutor, mă descurc și singur. Baftă atunci! Mai bine ne ocupăm noi de asta. Gata, ne-am săturat. Hai să plecăm. Hă? Cum am ajuns în halul ăsta? Ce naiba! Cum de mi-a rămas carne între dinți? Cât mănâncă omul ăsta într-o zi? E incredibil! Simt că explodez! Uf, mai digeră și tu încet. Glicemia îi crește mult prea repede. Eu deja am terminat digestia. Tu de ce încă produci insulină? Lasă, că sigur o să mai ciugulească ceva mai târziu. Mai bine pregătesc insulina din timp. Stomacule, tocmai am mâncat mult, nu? Da, foarte mult. Mi-a luat ceva timp să procesez tot. Atunci, de ce încă mă simt flămând și fără energie? Parcă trebuie să mai mănânc ceva ca să-mi crească glicemia. Nu înțeleg. Abia am mâncat și deja simt nevoia să mai mănânc. Serios? Ești fără fund la stomac? Tocmai te-ai îndopat și deja ți-e foame? Iar? Mi s-a înfundat complet nasul. Doctore, există vreo metodă rapidă să-l desfund? Încearcă asta. Un balon? Și cum ar trebui să mă ajute? Îți deschide pasajul nazal și ajută aerul să circule. Wow! Cum a ajuns până în gură? Doar sparge-l. Ha! Chiar a mers! Frate, o să-mi curăț nasul. Chiar aici. Wow! E o bucată uriașă! Scoate-l de aici. Nasul meu e complet înfundat. Imediat! Wow, ce lung e! Satisfăcător! Ian, nu mai e nimic acolo. Trebuie să mai sap! E insuportabil! Gata, îi faci roșu. Mai caut puțin? Au, m-ai zgâriat. Ups, n-am vrut! Dă-te de pe mine. Stai, cum de s-a deformat? Nasul meu, nu pot respira! Hei, cartofule, ce zici? Vrei și tu o nevastă? Normal că da! Atunci îți găsesc eu una. Serios? Chiar se poate așa ceva? M-am cam săturat să cresc aici singur. Hai atunci, adu-mi-o! Se rezolvă. Nici gând să mă mărit cu el. Nu cred că poate ieși ceva bun din asta. Vorbești serios? Nici măcar nu suntem din aceeași specie. Cum ar putea să meargă? Stați liniștiți. Amândoi faceți parte din familia solanaceelor. O să vă înțelegeți perfect crescând împreună. Uitați-vă și voi! Altoirea vinetei pe cartofi chiar a reușit! Anul ăsta avem o recoltă grozavă! Hei, voi doi! Ce ziceți dacă vă mute un portaltoi mai puternic? Ca să creșteți și mai bine. Nu, mulțumim! Nouă ne place unde suntem! Hei, chiar nu mă auzi? Atunci, de ce m-ai tăiat? Șeful vrea să facă niște altoiri, așa că veniți cu mine. Stai puțin, chiar ne pui pe amândoi pe același portaltoi? Oare chiar o să meargă? Stați liniștiți, sunteți amândoi din familia solanaceelor. N-are ce să meargă prost. Serios? Vânătă și ardei iute împreună? Gustul nu o să fie afectat? Wow, incredibil! Omul cu recoltă dublă, obținut prin altoirea vinetei cu ardei iute, chiar a reușit! De acum pot culege 2 legume în același timp! M-am copt complet. Atunci, de ce încă n-a venit nimeni să mă culeagă? Cine știe? Dar dacă tot nu te bagă nimeni în seamă, de ce să nu dai și tu ceva înapoi familiei? Cum adică? Hei, Hei,
De ce simt că mi se scurg toți nutrienții? N-ai observat? Sunt frați mai mici aici care încă au nevoie de hrană. Ca fratele mai mare, e normal să-i susții. Bine. Dar e îngrozitor. Simt de parcă mă golesc pe dinăuntru. Hai, nu mai faci atâta teatru. Cel mai mare trebuie mereu să contribuie mai mult. Nu mai rezist. Am rămas doar o coajă goală. Pepenele ăsta este complet copt. Trebuie cules imediat. Dacă îl lăsăm prea mult, nutrienții se vor întoarce în plantă și va rămâne gol pe interior. De ce mi-au pus toate pietrele astea deasupra? Abia mai pot să respir aici de desubt. Frate, nu te grăbi să le dai la o parte. Poate că pietrele astea chiar sunt bune la ceva. Și la ce ar putea folosi niște pietre fără niciun rost? În loc să-și piardă timpul cu asta, mai bine ne-ar da mai mult îngrășământ. Dar de ce s-a făcut atât de cald dintr-o dată? Mor de sete aici. Frate, poate ar fi mai bine să le pui înapoi. Măcar ți-ar ține umbră. Nici gând! De fapt, pietrele astea adună umezeală peste noapte și ne ajută să rămânem hidratați. Sigur nu le mai vrei. Nu! Și asta e final! 2000 years later. Un strat de pietriș ajută la păstrarea umidității și protejează fructele de soarele direct. De asta pepenii aceștia ies atât de dulci. Poate cineva să-mi spună, până la urmă, sunt bărbat sau femeie? Normal că ești bărbat. Uite-ne aici pe amândoi. Ce mai e de discutat? Ba deloc! E clar că ești femeie. De când are un bărbat uter? Hai, las o baltă și dă-te la o parte. Dacă vrei urmași, fără noi nu se poate. Și cine crezi că poartă copilul timp de 9 luni? Eu, evident! Atunci, dacă lucrăm împreună, asta nu înseamnă cumva autopolenizare? Nici să nu te gândești. Consanguinizarea e o idee dezastruoasă. Nici vorbă. Ajunge. Pe cine să mai cred? Mai bine merg să întreb un doctor. Doctore, până la urmă, sunt bărbat sau femeie? Situația ta este destul de rară și complicată. Ai, de fapt, două sisteme reproductive complet dezvoltate. Până la urmă, alegerea depinde de care dintre ele decizi să păstrezi. Timpul recoltei! Sunteți gata? Tu prea mic, grad B. Tu mărime excelentă, roșu intens, grad A. Hei, dar tu prea mic și culoare incompletă, grad C. Nu, te rog, nu mă culege încă. Mai dă-mi o șansă. Bine, revin mai târziu. Hei, de jos, mai dați-mi nutrienți. Nu vreau să rămân la grad C. Gata, îți mai adaug niște minerale. Așa e mai bine? E mai bine, dar încă nu sunt suficient de roșu. Simplu, am ceva perfect pentru asta. Folie reflectorizantă. Super! În sfârșit am ajuns la grad A. Asta da fruct de grad A. Crocant, dulce, exact cum trebuie să fie. Ce faci? Nu ți-e teamă că mă rupi în două? Stai liniștit, știu foarte bine ce fac. De obicei ne pun araci ca să creștem drept. Acum mă apleci complet. Care e planul? Când roșiile ajung la 25 de centimetri, dacă le culci așa, reduci dominanța apicală și nu se mai alungesc prea tare. În plus, tulpina de lângă sol poate face rădăcini noi și absorbe mai mulți nutrienți. Deci stau întins așa? Și cum mai fac eu fructe? Stai calm, te ridicăm la loc mai târziu. Metoda asta de culcare a roșiilor chiar dă rezultate. Anul ăsta avem o recoltă uriașă. Of, a venit din nou perioada aia a lunii. Pe căldura asta, chestia asta e super incomodă. Parcă te sufocă. Ce faci acolo? Încerci să prinzi urina sau cum? Ești complet pe din afară. E o cupă menstruală. Nu are nimic din senzația aia de cald și sufocant. Și cum se
folosește. O pliezi, o introduci, apoi se deschide singură. Colectează totul. E super practică și igienică. Și cum o schimbi? O scoți, o speli și o refolosești. E chiar prietenoasă cu mediul. Stai, trebuie spălată? Sună cam dezgustător. Cine s-a gândit la asta? Mi se pare inutil. Mi-ai recomandat-o, dar încă nu m-am obișnuit cu ea. Fiecare are preferințele lui. Eu una cred că e foarte bună. Of, parcă mi s-a rupt spatele în două. Nu mai pot să stau drept deloc. Doamne, cum ai ajuns așa? Nu mai sta și te uita. Ajută-mă odată. Bine, e momentul să-ți arăt ce pot cu acupunctura. Spatele mă arde. Chiar crezi că niște tăieturi mă pot repara? După ce fac micile incizii, celulele din zona aia își încetinesc creșterea, iar partea curbată continuă să se dezvolte. În timp, se va îndrepta natural. Și stai liniștit, nu rămân nici cicatrici. Later. Wow! Nu credeam că niște tăieturi pot îndrepta un castravete. Incredibil! Ce se întâmplă cu mine? Oare mă îmbolnăvesc? De unde să știu eu? Ah! Iar începe. De ce nu se mai oprește? De ce vine spre mine acum? Hei, stai departe! Dragule, ce se întâmplă cu tine? Trebuie să mergem imediat la spital. Wow! A dispărut! Doctore, ce am? Ai epilepsie. Ți-am făcut o calosotomie a corpului calos, adică am secționat fasciculul de fibre nervoase care leagă emisfera stângă de cea dreaptă a creierului, corpul calos. Această intervenție poate reduce semnificativ riscul de răni grave provocate de căderi bruște. Ce se întâmplă? De ce e blocaj acolo mai în față? Nu vezi bebelușul ăla uriaș? Și cum trec eu acum? Lasă așteptarea, îi fac eu loc. Hei, oprește-te! Mă doare tare! Nu te mai mișca! Cam drumul, aproape am ieșit. Hei, voi doi, terminați! Vă ajut eu să rezolvați situația. Doctore, de ce observ sânge în scaun după ce am rămas însărcinată? În timpul sarcinii, uterul mărit apasă pe rect și pe venele pelvine. Împreună cu schimbările hormonale care dilată vasele de sânge, pot apărea ușor hemoroizi sau fisuri anale, ceea ce poate duce la sângere. Of, a venit din nou perioada aia a lunii. E atât de cald și sufocant, foarte inconfortabil. Hei, cine ești? Aici nu intră străinii. Sunt un tampon, pot înlocui absorbantele. Absorb direct fluxul menstrual, curat, comod și igienic. Am auzit că unele zic că fetele care le folosesc sunt indecente. În ce secol trăiești? Mai gândesc oamenii așa? Dacă mai auzi asta, ignoră-i sau nu le mai băga în seamă. Wow, chiar funcționează! Absoarbe tot! Se simte chiar bine! Doar ai grijă să mă schimbi la câteva ore. Tampoanele pe care mi le-ai recomandat sunt foarte bune. Frate, ce-i cu tine? De ce stai întins pe jos dintr-o dată? Să stau în picioare consumă prea multă energie. Mai bine rămân așa. Plantat așa, chiar crezi că o să-ți crească mari cartofi dulci? Chiar dacă cresc uriași, cine o să-i cumpere? Cu mentalitatea ta leneșă, ce recoltă crezi că o să obții? Stai să vezi, ai mei sigur se vând mai scump decât ai tăi. Așa crezi? Atunci uite, inteligența bate forța brută. Later. Wow! Se pare că plantarea pe orizontală chiar crește producția. Uită-te la ei mei, sunt mult mai mari. Mai mare nu înseamnă neapărat mai bun. Ai lui sunt mai mici, dar produc mai mult. Sunt mai dulci și mai apreciați de clienți. Vezi? Ți-am zis că metoda mea funcționează. Plantarea cartofilor dulci pe orizontală chiar dă rezultate. Încă o recoltă excelentă anul acesta.